La ora actuală, la Spitalul de Pediatrie din Pitești sunt 2 medici anesteziști, dar unul dintre ei așteaptă să se pensioneze. Fiind prea puțini, medicii nu fac gărzi și nu pot sta în camera de urgență, așa că s-a creat un serviciu de permanență. Cu alte cuvinte, medicii așteaptă acasă să fie chemați pentru urgențe. Îl sunăm pe telefonul mobil și îi solicităm venirea la spital. Trebuie să fie foarte rapid, e ceva ca la pompieri la dumneavoastră. Sunt, adevărul că sunt foarte rapizi și au venit întotdeauna când au fost solicitați. Nici nu, de cel mai multe ori nu cred că durează mai mult de 10 minute, cel mult un sfert de oră, până ajung ei de acasă. Acest post de medic anestezist a fost scos de 2 ori în ultimii 2 ani. Noi le-am trimis hârtie de publicarea acestui post la sfârșitul lunii octombrie, pentru că Viața Medicală are multe anunțuri de acest gen. Ne-au spus că durează o lună jumate până la publicare. Sperăm ca de data aceasta să avem un candidat. Ultima dată, postul de medic anestezist a fost scos la concurs în luna octombrie a acestui an, dar degeaba. Conducerea spitalului s-a gândit chiar să ofere cazare unui medic venit din alt județ. O explicație pentru această situație ar fi numărul mare de medici care aleg să plece în străinătate. Pacientul este mic, dozele sunt mici și riscurile sunt foarte mari. Copilul are într-adevăr o patologie cu totul altfel decât a adultului și responsabilitățile sunt mult mai mari. La același spital a fost scos la concurs și postul de manager, dar și-au depus dosarele doar 2 candidați.